Hristos a înviat. Am citit undeva că există două posibilități despre Dumnezeu. Fie că El există sau nu. Cei ce cred în El nu au de pierdut nimic, dar au de câștigat totul la sfârșitul vieții. Cei necredincioși nu câștigă nimic dacă Dumnezeu nu există, dar au de pierdut absolut totul dacă El există. Am crezut multă vreme că dacă m-am născut într-o familie creștină, am mers duminică de duminică la biserică, am făcut lecțiile biblice, voi fi mântuită și voi avea parte de împărăția celui de sus. Pe măsură ce am crescut, mi-am dat seama că aceste lucruri le făceam în mod mecanic și nu eram convinsă de ele. Dumnezeu nu era parte a vieții mele. Am început să nu mai citesc din Biblie, crezând că tot ceea ce citeam s-a întâmplat în trecut și nu putea să-mi influențeze deloc viitorul și nici prezentul. Mersul la biserică mi se părea ca ceva fiind impus de părinți și preferam de multe ori să stau acasă, argumentând că am teme și că sunt obosită. Îmi plăcea să pierd timpul făcând lucruri inutile pentru a-mi umple inima de bucurie. Paradoxul era că lucrurile pe care le făceam mă scufundau tot mai mult în neîmplinire și singurătate. Adevărații mei prieteni au sesizat aceste lucruri și m-au atenționat, dar nu am vrut să ascult sfaturile lor. Într-o noapte am avut un vis. Am visat că eram la mall împreună cu tatăl meu și deodată a început un cutremur. Din ce în ce mai mult, foarte multe persoane dispăreau și foarte speriată l-am luat pe tată de mână și ne-am dus la mașină. A început tata să conducă, cutremurul era din ce în ce mai mare și mă uitam pe geam, mașinile se bușeau una în alta, era un haos total. Deodată am văzut că pământul se rupe în două și deveneam din ce în ce mai speriată. Uitându-mă la tata, am observat că și el dispăruse. Mașina a căzut în acea gaură, parcă fără de sfârșit și foarte întunecată. A doua zi dimineață m-am trezit, speriată, și m-am dus direct la tată și am spus visul. I-am dat seama că acel vis era despre viața mea și se referea exact la mine. L-am întrebat ce puteam face pentru a nu mi se întâmpla așa ceva. El mi-a spus că singurul mod de a scăpa de mânia lui Dumnezeu este să accept soluția impusă de El și anume credința în Iisus Hristos, Fiul Său. În acel moment am înțeles pentru prima dată că Iisus a murit pentru mine, pentru ca eu să pot fi iertată. După ce am făcut m-am rugat, iar după ce am făcut acest lucru, am simțit că inima mi se umple de o bucurie adevărată. Am început să citesc Biblia în fiecare zi, să o înțeleg și să o aplic. Relația cu părinții și cu fratele meu s-a îmbunătățit. Dacă înainte credeam că prezența mea la biserică îi aduce un beneficiu lui Dumnezeu, acum cred că trebuie să fiu onorată pentru că îi pot sluji lui prin tot ceea ce fac. Citind Biblia, am înțeles că botezul este o poruncă dată de Dumnezeu și pentru că vreau să ascult de El, trebuie să îndeplinesc și acest lucru. În încheiere, aș vrea să vă spun că nu mai mi-este frică de ce voi face după moarte, pentru că, crezând în Dumnezeu, am de câștigat totul.